După ce îmi schimb serviciul, mă apuc de călătorit. După alegeri, o să fac ce vreau eu. Să treacă frigul și mă apuc de sport. După ce trece criza financiară, viața o să fie mai bună. După ce mă mut la casa mea... Toate aceste mesaje pe care ni le transmitem singuri sunt dorințele corpului de a sta într-o stare de confort. De ce lăsăm zona de confort să ne conducă viața? Pentru că nu avem un plan bine stabilit și sperăm că viața se va îmbunătăți deodată, fără mare efort. Rezolv mâine, încep de luni, încep de la 1 ianuarie, să vină ziua mea, să treacă și vara asta mai întâi. Trăitul în viitor generează cele mai multe probleme de sănătate, deoarece lăsând la o parte prezentul, neglijăm atât partea fizică, astăzi trebuie să faci sport, cât și partea psihică a emoțiilor. Trăitul în prezent este singura cale spre fericire. Nu prioritizați starea de confort în fața lucrului la propriile planuri și scopuri. Viitorul nu este garantat, însă prezentul este. Trăitul în viitor te face să pierzi frumusețea și bucuria prezentului. E ca atunci când faci o poză la un peisaj foarte frumos și imediat intri în casă. Te vei uita la poza aceea peste câțiva ani, însă nu va fi la fel de frumoasă cum era realitatea. Trăitul în viitor poate lua forma unei continue planificări, o fugă de responsabilitățile prezentului, o amânare constantă a propriei vieți. Prea multă speranță în viitor te face să pierzi oportunitățile de astăzi. Cel mai de preț lucru pe care îl avem este prezentul. Partea întunecată a acestei lumi vrea să ne ia fix acest lucru. Ne vedem la clipul următor.